Eu sunt aici Pisicris, numai că canalul meu nu se cheamă Pisicris, pentru că se cheamă Anastasia Badeca, dar în fine. Așa, aici o să vă arăt colecția mea de păpuși. Să începem, dragi, nu știu. Ok, prima păpușă este aceasta. O cheamă de la Efrafter Haide, desigur. Dacă nu știți, să intrați repede pentru că sunt foarte... există și la desene. Ea este... Cum o cheamă? Madeline Hatter, fata lui Părere Nebun, vă arăt toată. Niște pantofi, un dres foarte drăguț, mănuși. Cam așa arată. Aceasta. Likey